Există niște ritmuri care apar în viața fiecăruia. Armonia lor înseamnă un oraș echilibrat, un oraș pe care putem să-l numim acasă. Orașul trebuie adaptat. Un performance ești tu, ca și creator, tu într-o formă absolut altruistă. Stând de vorbă cu acești oameni, mi-a venit în minte tabloul lui Bruegel cel bătrân numit Parabola. Există un ax metalic central, marmura ajunge să aibă doar 5 mm o grosime, da? Bine ați venit! Bine ați venit la Festivalul Rocada Artelor și în special la Gala Tinerilor Muzicieni. Să vedem ce facem peste 2 săptămâni. Köszönöm.